Salut! Sunt Eugen Elisei, fotograf de eveniment și te invit pe canalul meu să afli cum să realizezi o fotografie mai interesantă. Cum să realizezi o fotografie interesantă la un subiect în mișcare, în cazul acesta un ou, folosind durată lungă de expunere, 3 lovituri de blitz și modul multi sau stroboscop al flash-ului. Ca accesorii am folosit un Commander Yongnuo nou, model RF603, pentru declanșarea blitzului la distanță. Alte accesorii sunt gelurile, e foarte ușor să mișc blitzul și să fiu sincronizat cu camera. Să începem. Facem o fotografie de test, după ce în prealabil avem confirmarea focalizării și mutată focalizarea în mod manual pentru a mă putea juca cu subiectul fotografiat. Mă duc în modul Live View și observ că cu setările actuale în fotografie nu se vede nimic. Setăm blitzul la putere 1/64 în mod de declanșări în total 4 pe secundă și zoomul blitzului la maxim. Învârt oul cât mai aproape posibil de locul în care am realizat focalizarea inițială. Voi avea practic 3 declanșări de blitz în intervalul celor 2 secunde de expunere. Lumina ce apare în fotografia finală este doar cea provenită din cele 3 declanșări de blitz. Modific durata de expunere și am ales un timp de expunere de 2 secunde. Bineînțeles că aceste fotografii le putem realiza și fără comanderul wireless. Pentru acesta deconectăm comanderul de pe patina blitzului, declanșăm blitz 2, 3. Nu m-am mișcat destul de repede. Ne uităm pe display. Fotografiile care ne-au ieșit sunt destul de interesante și sunt obținute cu ajutorul flash-ului din mână, comanda camerei la fel, prin apăsare pe buton, însă îți trebuie ceva dexteritate și viteză de lucru pentru a-ți ieși niște fotografii la fel ca cele anterioare în care am folosit transmitter. Declanșez apăsând pe comanderul montat pe patina blitzului și schimb poziția blitzului astfel. Declanșez în dreapta oului luminând prin gelul mov, apoi a doua declanșare va fi deasupra oului și ușor în spate, iar ultima declanșare va fi în stânga subiectului prin gelul portocaliu. Bineînțeles că putem modifica durata de expunere în loc de 2 secunde în 4-5 secunde sau numărul de declanșări ale blitzului. Ți-a plăcut ce ai aflat în film? Atunci abia aștept să ne vedem în episodul următor.